Salutare tuturor și bine ați venit la un nou vlog Enjoy Family Travel, din nou la schi. După cum spune și titlul, ne aflăm în Coponic. Așa că rămâneți aproape, vă vom povesti ce puteți face, ce puteți vedea, pe unde puteți schia, unde puteți mânca. Rămâneți până la final tips and tricks. Ski pass și instalații. Prețul ski pass-ului îl puteți vedea pe site-ul pe care l-am pus aici jos. Pentru o zi, ski pass-ul este în jur de 3900 de dinari în perioada aceasta. Asta înseamnă aproximativ 30 și ceva de euro. Dar puteți opta, în cazul în care veniți mai multe zile, puteți opta pentru pachetele Family, care sunt mai ieftine, în sensul că noi am plătit 25 de euro pentru ski pass pe zi și datorită faptului că l-am cumpărat online de pe site-ul care îl vedeți jos. Toate aceste informații le vom pune și în descriere. Instalațiile de transport pe cablu. În ceea ce am citit în descrierea resortului, capacitatea de transport pe cablu este de 30.000 de persoane pe oră. Personal mă îndoiesc, având în vedere, după cum vedeți, și scaunul în care suntem se mișcă foarte încet. Este un scaun de 4. În general, avem doar scaune. Da, sunt telescaune de 4 și de 6 locuri. Cred că unul singur este de 6 locuri. O gondolă care face legătura cu o localitate vecină. Resortul Coponic este situat în Parcul Național cu același nume, la o distanță de 270 de km de Beograd, în sudul Serbiei, în direcția Niš sau către Macedonia. Înălțimea maximă este de 2017 metri, iar pârtile sunt de la începând cu 1100 de metri până la 1946. Pârtile din Coponic. Lungimea totală a pârtilor este de 55 de kilometri, făcându-l cel mai mare resort din Serbia, resort de schi. Dintre cei 55 de kilometri, 30 de kilometri sunt pârtii albastre, 19 km sunt pârtii roșii și 6 km sunt pârtii negre. Haideți să vedeți câteva dintre pârtile care le-am filmat într-o zi mai bună de schi, în sensul că era mai senin. Let's go!
capitolul mâncare și restaurante? Sunt suficiente peste tot locul. Da, eu cred că peste tot locul nu chiar Da, față de da. alte locuri. Pe Pârtii sunt câteva locuri unde poți mânca. Dar sunt ok. Da, zic eu. la capătul Pârtilor, în schimb, în zona principală... Sunt cele mai multe restaurante și bar. Mâncarea cum ți s-a părut? Mâncarea gustoasă, pentru mine poate puțin cam greoaie. Foarte multă carne. Carne cu carne și cu iar carne. Porțiile de la sârb sunt foarte generoase. Ciocolata caldă, în schimb, este Delicioasă. extraordinară. Este un fel de budincă, de fapt. Nu e chiar ciocolata clasică pe care o știm noi. Așa că, pentru partea de mâncare, au notă de trecere, nu? Mi-a plăcut mâncarea și locurile unde am mâncat, după cum vedeți în imagini, câteva dintre ele. Tips and tricks. După 4 zile petrecute la Copaonic. În primul rând, moneda națională este dinarul sârbesc, care 120 de dinari îl valora undeva la 1 euro, așa că toate prețurile pe care le vom trece și în comenturile de jos, în descriere, vor fi în euro. Despre Pârtii, vă recomandăm să veniți cât mai devreme. De obicei începe la 9 instalația să funcționeze. De ce? Pentru că în partea de jos a locației se aglomerează. După cum puteți vedea poate și în imaginea din spate. Da, acum este puțin mai aglomerat. Alte tips and tricks. Cazările. În momentul în care vă alegeți cazare, e foarte important ca aceea să aibă parcare asigurată, pentru că altfel veți avea reale probleme în a găsi un loc de parcare în perioadele aglomerate. Și pentru că vorbim de perioadele aglomerate, când vă planificați excursia de schi la Copaonic, poate ar fi bine să vă uitați dacă Și cei de aici au vacanță, sărbători. se creează aglomerații mai mari și nu vă veți putea bucura de un schi liniștit, veți sta probabil mai mult la cozi. Vorbeam de parcări. Parcările din jurul locurilor de unde se pleacă cu teleschiurile nu sunt suficiente. Vă recomandăm să parcați puțin mai departe, nu în zona centrală, și să alegeți o parcare cu plată. O să punem în descriere 2 dintre parcările pe care noi le-am folosit, dar e important să ajungeți la prima oră, pentru că altfel nu veți putea găsi loc de parcare. Există și o parcare acoperită. Da, noi nu am parcat deoarece avem tiulele deasupra. Și cazarea, noi ne-am ales un apartament, nu o să vi-l recomandăm neapărat, oricum cu siguranță vă veți putea găsi după bugetul fiecăruia un loc de cazare. Poate indicat ar fi să vă luați o cazare, pentru că multe dintre acestea au și un spa. Un Da, loc să unde da, puteți destinde musculatura după o zi de schi. Dar după cum am spus, important este să aibă loc de parcare. Accesul cu mașina, n-am avut probleme, ne-am pregătit cu lanțuri, lopeți, de nisip, nu a fost cazul, se mișcă foarte bine, lucrează oamenii de aici și dezăpezesc drumurile, nu am avut probleme cu urcat. Totuși lanțurile ar fi utile pentru urcarea la parcare, la parcările care vi le punem și în descriere, sau urcarea la cazare, în cazul în care aveți o cazare care are o pantă, cum am avut și noi, un 4x4 sau lanțurile ar fi indicate să le aveți după voi. Vă recomandăm să aveți schimbați câțiva dinari. Pentru că parcările se plătesc exclusiv în cash. În rest, la restaurante noi am reușit să plătim peste tot cu cardul, nu au fost probleme, dar la parcarea s-a plătit cash. În Copaonic copiii se pot distra, există... Un loc de joacă pentru cei mici? Da, l-aveți în imagini, locul de joacă pentru cei mici. Mai există Alpine Coaster-ul, a cărui preț este de 500 de dinari pentru o urcare, aia înseamnă undeva la 4 euro. Este are lungime cam de 600 de metri și se poate practica și iarna și vara. Vă recomandăm la intrarea în Serbia să vă cumpărați o cartelă prepay. Noi am făcut acest lucru, ne-am luat 3 cartele. Prețul unei cartele prepay cu 4 GB de internet și cu convorbiri în Serbia a fost la undeva la 3 euro. 3 euro jumate. Ei nu sunt în comunitatea europeană, altfel costurile de roaming vor fi foarte mari. Deci cumpărați-vă o cartelă, nu o să dau numele firmei. Dacă vreți, lăsați-ne un coment și o să vă spun de unde ne-am luat cartela, care este furnizorul. În încheiere, nouă ne-a plăcut. Acum nu vreau să comparăm cu celelalte. Domeniul schiabil cu altele pe la care am fost. Kronplatz, dacă vă uitați în link, aveți Kronplatzul. Dar se apropie, adică față de tot ceea ce avem noi la noi în țară. Sau unde am fost noi la noi în țară. Serbia este o chestie extraordinară. Oamenii nu sunt în Uniunea Europeană și se chinuie să facă un lucru bun, zic eu, și de la an la an se văd
improvement-uri. Dacă v-a plăcut ceea ce v-am prezentat, dacă v-a plăcut videoul nostru, nu uitați, un thumbs up ajută ca acest video să ajungă la cât mai multă lume. Ne vedem în următorul vlog.